Constantine! Exact. Cea pe greu abordabilă. Nu te suportam, adică... Deci asta este cumva rețeta. Căutați femei care vin dintr-o relație extrem de nocivă, ca după aia să vă aprecieze pe voi ca și cum sunteți salvatori. Da. Nu. Atât multe de niște. Și iată cum a... Uite, mă fiind de la tară că... Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la o nouă ediție a podcastului Badass Mom. Astăzi, în podcastul Badass Mom, avem invitat un cuplu care luminează orice încăpere și la propriu și la figurat. Pe el îl știți de pe scenă pentru că face oamenii să râdă. Iar pe ea ar trebui să o știți în cazul în care nu vreți să rămâneți fără cele mai frumoase lumânări la următorul eveniment important din viața voastră. Doamnelor și domnilor! V-ați emoționat? Vine să râdă! Alexandra și Radu Bucălaie, bine ați venit! Mai aveam Bine ceva de zis. Bine v-am găsit și mulțumim de invitație. Mulțumim Pupici de cu sclipici. Aveam pe atenție. Îl avem pe Radu Bucălaie, actor, comedian și expert în a scoate din sărite soția cu glume nesfârșite, și pe Alexandra, femeia care îl suportă zilnic și care știe că în spatele fiecărui bărbat amuzant există o femeie care își dă ochii peste cap. Da, corect, foarte bine. Pe mine mai scos omul rău din toată situația asta. Eu sunt vilă. Eu sunt omul rău când dau ochii peste cap. Păi da, dar pentru că mă suporți pe mine, e normal să-ți dai ochii peste cap. Da, da. Oamenii amuzanți sunt mult mai plăcuți în societate, deci Da, dar nu și acasă. Se pare. Ce faceți, dragilor? Ne bucurăm să fim aici în primul rând și râdeam foarte tare pentru că ai spus de lumânări și îți mulțumesc că ai menționat asta, dar într-adevăr cel mai important eveniment, următorul eveniment important, poate fi și altceva, doar nuntă și botez. Poate să fie orice fel de eveniment. Sigur că o să dezvoltăm imediat. Da. Eu vreau să știi că eu am primit de ziua mea cadou. Am primit și lumânare, am primit și celălalt, nu știu cum se numește ăla de pui și... Odorizant. Odorizant. Bravo. Păi am învățat. Și m-am îndrăgostit de ele și încă mai am, deși ard în fiecare zi. Cât rezistă, că nu se mai termină. Nu știu, tu 48 sau 56 de ore, depinde cum cred că se referă la pastiluțele din ceară. La pastiluțe? Da. Pastiluțele... Până mai e parfum în ele, le toți... Și când se împuținează, pune niște apă, nu? Nu. Știi cum faci la șampon când îți rămâne puțin pe fund? Vreau să povestim puțin despre începutul relației voastre, pentru că înainte să dăm rec, avea o discuție foarte interesantă. Deci anul acesta se împlinesc 10 ani de când suntem împreună. De când ne-am cunoscut. Ca să ne exprimăm corect. Da, deci ne refeream de când ne-am cunoscut, de când suntem împreună. Păi, dacă ar fi de când ne-am cunoscut... Deci, la tine s-au împlinit 10 ani de când ne-am cunoscut. În noiembrie anul trecut. Okay. La mine urmează să se împlinească 10 ani de când ne-am cunoscut pe 1 iunie. E diferență de fusorar? E diferență de realități. Da. Ok. Adică prima oară când noi ne-am cunoscut, eu nu țin minte și ea ține minte. Așa. Și eu țin minte a doua oară când ne-am cunoscut. Filmam o reclamă la o bere și pentru, amândoi fiind actori, eram acolo, în spate, la, nu mai știu, figurație, în camera Tu erai, cred că, figurație. Iartă-mă! Dar ce erai, dragă? Mă scuzați, eu chiar aveam rol de stardeză. Și eu aveam rol într-una din cele 6 povești. Care nu mergeau mai departe. Deci erai figurație. Hai, te rog. Leșin. Am luat câteva sute de euro pe reclama aia, femeie. Și la un moment dat trebuia să mă schimb. Nu știu, aveam un moment în care trebuia să mă schimb. Am dus în spate, era o cabină improvizată de... Eu aveam rulota mea. Da, el se afla în rulota în care se aflau și hainele împreună cu o tipă și tot vorbeau, combina pe tipa aia, nu știu ce. Nu pot să era cred. colega lui de filmare. Păi ce să faci la filmare când ai foarte mult? Așa faci? Filmare de Aveam noapte. 20 ceva de ani, venisem la București și luam o reclamă la o bere, era plin de oameni și femei, eram...
Eram în rai! Și așa expansiv cum îl știm cu toții, făcea glume, așa, enervant, tipa aia cred că era râdea super foarte enervant. tare, era pe spate tipa aia, într-adevăr. În fine, eu nu m-am băgat în seamă, mi-am fost de treabă și la un moment dat m-a băgat el în seamă, deși el glumea cu tipa, deci cam nașpa față de ea, dacă mă întrebi acum. Să vezi unde pică. Și... Poate, nu știu dacă doamna ea râde, dar poate nu vrea. Uite, mai e o doamnă aici. Și... da, îmi zice, și tu ești actriță? Eu nu mi-aduc aminte ce urmează să zic, Alexandra. Și zic, da. Și zice, interesant, și unde ai terminat? Zic, mi-am terminat la Spiru facultatea și la Sibiu masterul. Și el în timpul ăsta a ridicat... Deci am zis așa, și unde ai... Cică. Da. Nu mi-aduc aminte, dar aș fi făcut. Așa ceva. Sunt suficient de prost încât să fac asta. Și am zis, unde ai terminat? La Spiru și masterul la Sibiu. Nu cred! Da! Și eu m-am enervat foarte tare, dar nu să m-am și șocat. Eu nu mi-aduc așa. aminte, repede nu mi-aduc aminte. Pare ceva ce aș face, o glumă extrem de proastă, pe care pot să mi-o asum. Acum că îl cunosc, înțeleg gluma, pentru că cumva dacă nu terminai la București, la un ATC sau la Cluj, erai văzut un pic așa... Stai că n-am terminat povestea. Erai văzut un pic așa mai nașpa, deși, mă rog, diferența nu e evident pentru că se face aceeași programă. Noi deja jucam în teatru din anul întâi, adică chiar unde jucai? Nicăieri. Stai puțin. Și îl întreb, dar tu unde ai terminat? Gândindu-mă că a terminat la un ATC sau la Cluj. Și zice, la Craiova. Pe bune? Ok, mă rog, l-am lăsat în pace, mi-am fost de treabă, m-am schimbat, m-am dus înapoi la cadru și da, asta a fost întâlnirea. După vreo jumătate de an... Dar tu din ce mi-ai povestit, după filmare s-a dus acasă și s-a întâlnit cu prietena ei cea mai bună, cu Romina. Da. Și ce a povestit e când... De la filmare? Cum a fost filmare? La filmare? Nu știu ce. M-am întâlnit cu un prost, cu un nesimțit. Ia uite ce glumă a făcut. Cumva i-am stricat ziua. Adică, nu cred. Da, ai rămas marcată de prostul. Da, știi de ce am rămas marcată? De prostul familiei. Pentru că noi, din păcate, la vârsta aia, că asta atâta e gândirea la vârsta aia, noi cu alții din generația noastră, de la un ATC, când ne întâlneam, că normal, că te mai întâlnești pe la băute, pe la proiecte și nu știu ce, tot timpul cumva eram văzuți și la castinguri și peste tot, că eram la Spiru, deși profesorii noștri fuseseră profesori și la un ATC. Da, așa era pe vremea aia. Da. Era o foarte mare, se făcea o foarte mare diferență, știi? Dar voi sunteți la Spiru, ca și cum am fi mai nașpa, știi? Ca și cum ați trecut doar prin facultate, n-ați și făcut-o. Deși noi, încă din anul întâi lucram deja la Teatru Masca, eu deja jucam în 7 spectacole până în anul 3, adică chiar aveam o foarte mare activitate, mă întrețineam deja singură și aveam, cum să spun, jucam, da? Practicam profesia. Ei nu făceau chestia asta, dar și erau și la un ATC. Rămăsese o frustrare pentru noi și un mișto de-al lor pe care, când avea ocazia, îl cam făceau. Cumva de asta m-a afectat un pic. Da. Lucru pe care îl trăiam și eu, adică și exact. Adică și eu cunoșteam frustrarea. De exemplu, așa am picat la master. Eu când am dat masterul și când i-am spus comisiei că sunt antrenat la Craiova, toată comisia de pe atunci a început să mănânce sandwich-ul să nu mai fie atent la mine. Nu pot eu să în timp ce făceam junglerii pe scenă. Ba da! Adică, mă rog, alte vremuri, așa e, da. Alte vremuri. Nu doar alte vremuri, din păcate, nu știu dacă mai e acum. Nu știu cum e acum, dar da, oamenii erau de modă veche, să zicem așa, și făceau niște diferențe, într-adevăr. Mă rog, i-am stricat ziua, asta este. Da, așa. Asta e concluzia. Asta e concluzia. Da. Și ea de atunci mă știe pe mine. Eu se pare că am trecut-o... Mi-e dat cu sin, nu știu. Exact. Da. Eu nu mai știu. Și peste jumătate de an s-a întâmplat să participăm amândoi într-un proiect din ăsta intercultural, nu știu ce, în fine, un proiect european, un bursă Erasmus, v-a pus împreună, adică vă dați trebuia să plecăm în Bulgaria 10 zile cu participanți din încă alte 5 țări. Deci cumva era o gașcă foarte mare și ăștia din România erau artiști din mai multe domenii, actorie, fotografie, video, așa, regie, nu știu ce. Eram vreo 10 sau 12 persoane și ne întâlneam în față la Ateneu să plecăm către Bulgaria. Cu autocar. Cu autocarul. Când m-am întâlnit, când l-am văzut că voi fi cu el în proiect,
și 10 zile o să stau cu el acolo. Din noiembrie. Nu, deci nu pot să cred. Bine să cred. Poți să-ți imaginezi cum o să facă din nou din astea, o să fie destul de miștocar acolo. Eu mă duc chiar să învăț ceva. Nu știu de ce vine. Doamne. Și vine la mine și zice, bună, eu sunt Radu. Ca și cum nu v-ați văzut niciodată. Eu când am văzut am fost, cum adică? Ce mișto e blonda. Și eu am zis, tu faci mișto de mine? Sunt Alexandra, mă știi? Da, nu știu, în fine, îmi pare bine. Ok. Doamne. Mi-a luat o carte, mă rog, m-am pus în autocar în spate și... Făcea pe greu abordabilă. Nu te suportam, adică... Real. Pare rău. Ce să spun, citea cărți. Și m-am pus lasă-mă. Unde te-ai pus pe ultima banchetă? Da. Normal. Și el m-a văzut că am urcat prima, băgându-mă acolo într-un colț, stăteam așa. Și s-a urcat după mine și a zis, eu mă pun în spate lângă Alexandra, a țipat în tot autocarul. Super, ai făcut ca în clasa 6-a. Da, Mariei îi place de Ion. Da, fix. Și s-a pus fix lângă mine, uite, în poziția în care stăm acum. Eram lângă geam așa, și ce citești? Și ce nu știu și cum. Ce citei? Oh, God. Nu mai țin minte, chiar nu mai țin minte. Nu știu. Dar el a părut foarte interesat de cartea ta. Da. De orice 10 zile, de orice era interesat. Da. Și până la urmă, în acele 10 zile, ca să concluzionăm, nu am făcut absolut nimic din ce ni s-a promis în acel proiect european. Nimic. E o spălare de bani. Deci o spălare de bani, clar, de-a bulgarilor. Da, pe bune, asta s-a întâmplat. Cum e între români și bulgari? Noi chiar am încercat să facem niște proiecte pe care le-am făcut acolo, dar pe lângă asta era mai greu că nu ne dădeau mâncare. Nu cred. Aveau bugete. Adică cumva, ca să înțelegi de ce era spălare de bani, tot proiectul ăla pe hârtie, căci primeam program, arăta senzațional. Adică trebuiau să vină diversi actori, regizori, să ne învețe, să ne promoveze. Avea meniu dimineața. Doar că ce primeai în realitate era complet diferit. Adică nu aveai absolut nimeni. În nici 10 măcar zile. Un trainer. Nu cred. Niciun trainer, pe cuvântul meu. Păi și ce ați făcut atât? Am băut, dar dimineața la micul dejun primeam un croissant cu un măr. Sau, mie asta mi-a rămas, jumătate de felie de pâine peste care era pusă niște margarină, cu jumătate de felie de, cum îi zice, nu salam, celălalt, parizer. Da? Cu jumătate de castravete și cu, cred că atât. Mai știu, ceva de genul. Cumva ne-am chivernisit toți cu banii cu care plecaserăm să trăim și să bem. Și să stăm 10 zile într-o cabană cu toții, că ce era să faci? Zici, noi chiar voiam să facem treabă, dar n-aveam toate către norocul meu. Pentru că așa ai reușit să... Căci am avut timp să o tog la cap, să o pisesc cu toate glumele. Știi ce faci? Și cumva în tot timpul ăsta am înțeles stilul lui de a fi și cumva dacă îți dai seama cum e omul, că ai văzut, cu toată lumea e așa. Dacă îți cam dai seama... A trecut de carapacea asta și a ajuns la sufletul ăsta. Da, chiar să știi că sufletul ăla m-a cucerit, că chiar e un om bun. Da, nu, chiar e un om bun, adică dincolo de zodie. Nu, dincolo de zodie. Dincolo de zodie. Dincolo de glumele astea nepiperate ureori, da, e un om bun. Acum când povesteați de faptul că n-ați avut mâncare, deși n-am vrut să ajung chiar în acest moment cu această discuție, dar pentru că mi-ați ridicat-o la fileu, deci ați zis că se mânca un croissant și un măr dimineața, bun, și un sandwich mai pe lap. Sunteți pregătiți să plecați în Asia Express? Că am exersat acolo. Da, liniștiți. Da, de asta nu plecăm, da. De ce? De asta. Nu e cosa mâncării. Nu. Păi, cred că deocamdată lăsăm un pic să mai uităm de experiența porca. Am stat prea mult și a fost mult prea dur pentru Eu nu mai puteam să plec încă o lună. Adică cumva nu pot nici eu să lipsesc atât de des de la Neața. Pentru că, proiect, adică într-un an, de exemplu, se filmează și Power Couple și Asia Express. Și nu pot să lipsesc 3 luni. Păi la anul. Și sunt 2 luni. Nu e doar o lună. Da, exact. Sfântă macaroană, 2 luni. Toată lumea ne bănuiește că lucrăm de fapt în echipa de cast Asia Express, pentru că oricine vine și... Dar pentru că ați fost și cu siguranță v-a plăcut experiența. Foarte mult, da, într-adevăr, chiar foarte, foarte mult. Și de acasă sunt foarte frumoase ambele experiențe, și Power Couple și America Express, dar, sau Asia Express, dar cred că acolo e mult mai dur. Adică pe lângă... Nu. Adică probele sau așa. Nu e mai dur?
Faptul că nu ai unde că nu știi dacă vei avea unde să dormi. Nu. Chestia asta ne sperie foarte tare pe amândoi. Nu. Ba din contră. Ești atât de obosit seara când în sfârșit îți găsești o cazare încât tu nu mai stai să te gândești. Tu numai te bucuri că ai ajuns într-un loc unde poți să-ți pui capul pe o pernă mai curată sau mai puțin curată, dar nu mai contează oricum. Eu care am plecat cea mai germofobă persoană pe pământ. Eu sunt aia. Eu cu dezinfectantul îl aveam în borsetă. Aveam dezinfectant în borsetă, șervețele, nu știu ce. Până când mi-am dat după prima săptămână mi-am dat ce ai, mă, ești nebună la cap. Păi da, n-ai cum să scapi. Adică nu, dacă... asta, clar, nu. Deci, da, eu părerea... Mai vedem, mai discutăm. Mai vedem. L-așează Dumnezeu pe toată. Exact, dar de ce nu? Pe bune, mie mi s-ar părea foarte tare. Chiar mi s-ar părea de exemplu, foarte tare. anul trecut am fost întrebați, și anul ăsta, dar anul ăsta nu puteam să mai plecăm, dar anul trecut mie mi-a fost, și încă mie cumva mi-e teamă pentru Alexandra, adică când mă imaginez acolo, mă văd făcând foarte multe griji pentru ea, aiurea. Ceea ce exagerează, adică tot timpul face asta. Da, mă văd acolo foarte stresat pentru ea, ca să fie ei bine și să fie ea într-un confort. Și de asta și la Power Couple am acceptat să mergem după un an de gândire cumva, adică ne-am tot gândit dacă să mergem, dacă nu. Tot din cauza asta și uite că cumva în viață dacă te duci cu o teamă sau așa, se cam întâmplă, știi? Nu, dar cred că și voi ați fost de aceeași părere ca cu noi și cu toți ceilalți concurenți care, văzând primul sezon, au zis... da, asta clar. Ce ai, mai? Da, nu neapărat legerea, nu după primul sezon, dar este doable. Foarte doable. Adică nu ne-am gândit că e la nivelul ăla. Eu am crezut că o să ne distrăm mai mult decât o să facem probe, pentru că așa auzisem. Așa s-a zis și nouă, așa ne-au zis ăștia care fusese la anul trecut. Distracție, asta este. Și de asta cumva, cred că deocamdată, nu știu ce țin pentru mine. Eu sunt sinceră aici la Giulia, n-am treabă. Dar nu sunt o persoană, sunt un pic fricoasă de fel, cred că s-a văzut asta, dar bineînțeles nu atât de tare cât m-am văzut și eu la televizor, m-am îngrozit cum se vede. Nu sunt chiar atât de găină. Nici eu nu sunt așa de isterică. Da, adică... Și eu m-am îngrozit, mi se pare rău. Înțelegi? Da. Și cumva cred că m-am speriat un pic gândindu-mă că dacă la asta unde aveam totuși minimum de confort și nu minimum e puțin spus, că noi avem acolo tot ce ne trebuia ca să ne odihnim în primul rând. Eu în Power Couple am experimentat insomnia, nu știam ce înseamnă să ai insomnii. Și n-ai dormit? Păi eu, înainte de prima probă aia cu săritul în gol, eu dormisem 6 ore în 2 nopți. Adică eu de când am ajuns în Malta nu mai dormisem. Și a fost ceva absolut îngrozitor. Eu nu știam cum să tratez chestia asta. Adică eu nu am probleme cu somnul, Radu știe, eu dorm, sunt ok, mă odihnesc. Acolo nu m-am odihnit și corpul meu era, cum să spun, nu mai aveam nici pic de energie în corp. Și cred că m-aș stresa foarte tare. Adică cred că de asta un pic mi-e teamă de reacția mea la ceva atât de necunoscut. Cred că, da, fiecare reacționează diferit atunci când este supus unui astfel de stres. Cred că niciunul dintre noi nu ne-am gândit cât de mare o să fie stresul. Adică, nu te gândești, pe cuvânt, nici o secundă. Dar văzându-ne acolo aveai 2 șanse practic, ori să supraviețuiești, ori nu, dar asta nu înseamnă că noi, ăștia care am stat mai mult, suntem ok. Nu, cred că s-a acumulat la voi un stres mult mai mare, adică sunt absolut conștientă. Nu e ca și cum exercițiul ăsta te relaxează, ba din contră, te obosește foarte tare, că e un exercițiu constant. Da. Avem pe cineva în spate, spuneți, vă rog. Spuneți, prietenul nostru. Vlad de la camere și microfoane. De la camere și microfoane. Diferența între Power Couple și America, Asia Express, este că unul la mână ești în permanență cu partenerul tău, 2 la mână nu există cronometru, acolo nu trebuie să faci ceva contra cronometru. Doamne, soțul meu s-a tripat dimineața, adică plecarea în ziua respectivă, pleci și trebuie să ajungi printre primii, nu trebuie să fii primul. Asta e
una din diferențe. Contează mult și eu cred că mai e un avantaj. Și psihic vorbind, dacă mă întrebați pe mine, e mai greu la power couple pentru că ai orele alea în care stai și nu faci absolut nimic. Da. Eu mă gândesc că am încercat să mă gândesc așa, să le calculez, nu știu de ce vorbim despre asta, dar mă rog, nu știu, că mai e chestia asta, că dacă totuși intri la vot, măcar mai ai o șansă, știi? Adică mai poți să mai lupți pentru tine. Exact. Și pe lângă asta, cred că adrenalina faptului că corpul tău este în mișcare toată ziua, te face un pic să ai mai mult curaj la probă. Aici stând de la stat, de la stat, să te duci să sari în gol, e o diferență foarte mare. Creierul tău se acomodează mult mai greu. Nu, dar uite, uitându-mă la prima probă, când era bezna aia. Da, eu atunci mi-am dat seama că mie, de exemplu, mi-a fost mult mai ușor pentru că era zi și eu mă uitam cumva la linia orizontului, dar aveam... mai vedeai ceva. Pe ce să te sprijini vizual. Da, dar așa, pentru că după aia noaptea la proba cu mașina, așa, mie noaptea m-a fost foarte frică. Da. Adică eu nu am putut să... Și mă rog, mi-au făcut pielea de găină, nu. Revenind la... o să mai povestim despre power couple, dar așa, pe sărite. Revenind la începutul relației voastre, cum a arătat prima voastră întâlnire oficială? Dacă și-o mai amintește. Păi nu, ne gândeam cum să alegem, oficială. Adică nu știu care să a venit și te-a luat de acasă și v-ați îmbrăcat? Nu. Ideea e așa, că, din nou, să fiu sinceră, eu eram... Nu, minți. Păi nu, dar aș putea să evit asta, doar că... Eu eram într-o relație care nu mai funcționa de câteva luni de zile. Nu spune! Da, lucruri de care mi-a fost rușine și mi-e rușine, dar nu e ca și cum, adică n-am făcut nu știu ce. Dacă nu mai mergea. Nu mai funcționa absolut deloc și, de fapt... Nu funcționa de mult timp, adică... Da, de câteva luni de zile am menționat. Și, de fapt, eu am îndrăgostit de Radu atunci în Bulgaria pentru că m-a făcut atât de tare să râd că mi-am dat seama că eu nu mai râsesem, nu mai zâmbisem de 2-3 luni de zile. Pentru mine a fost un șoc. Dacă se poate, dacă cineva trăiește asta, plecați din locul ăla. Deci este ceva șocant. Veniți la mine. Pe bune, adică chiar... La show. La show. Chiar atunci când Radu m-a cunoscut în, cred că, cea mai nașpa perioada vieții mele și nu doar din punctul ăsta de vedere, ci și profesional și din multe puncte de vedere. Așa că eu cumva a trebuit să închid, să ies din relația aia care, pentru că locuiam împreună, nu se putea încheia imediat și cumva el trebuia să plece și a fost o perioadă ciudată. Dar noi ne-am întâlnit până să mă despart, cum să spun, fizic de persoana respectivă, dar ne întâlneam gândindu-ne amândoi că oricum nu e nimic serios, pentru că eu clar nu mai voiam o relație. Eu nu voiam să mai aud. Nici eu nu voiam. Nu? Nu. Eu eram atât de speriată că lucrurile se pot schimba după câteva luni, că eu nu fusesem împreună cu băiatul ăsta de mult timp, nu eram cu el împreună de mult timp și m-am gândit că la început a fost ok, după aia s-a schimbat, la vârsta aia mi se părea, ok, deci oricine poate să facă asta, știi, să fie mișto la început și după aia să se strice. Și am zis, nu mulțumesc, eu nu vreau o relație, deci să nu te aud. Și el a zis, perfect, nici eu. Perfect. Și atunci am zis așa, bine, hai să facem un pact. Ne întâlnim doar de fiecare dată când amândoi avem chef, adică super sincer, facem doar ce amândoi avem chef, adică nu știu, vrem să ne întâlnim la mine sau la tine sau la film sau la o cafea sau absolut oriunde, dar dacă nu ai chef e ok, adică nu o să interpretezi în niciun fel și te rog nici tu să nu o faci. Și a fost, mamă, perfect! Best case scenario. Așa ne întâlneam și noi. La început, uite, ca să știți că mai sunt și alții, noi ne întâlneam la spălătorie auto, noaptea, la 2, pentru că atunci era liber la spălătorie. Și găseam orice motiv din ăsta. Da, știm cum e. Întâmplător ne întâlneam acolo. Da. La 2 noaptea... Păi, eu am mașina murdară, tu cum ai? Vrei să dau eu cu jetul pe ea? Bine, dau eu cu ceară.
Vrei să ți-o spăl puțin? Băi, Bobu! Îți fac și interiorul. Ha, ha, ha. Sanchi, glumă. Cred că așa vorbeam. Da. E clar, adică erau acolo. O fisă sau două? Nu erau cu fise atunci. Nu exista. Nu erau cu fise atunci, erau, da, Eram direct, plăteai. Da. Și după perioada asta de început, când ați decis că de fapt suntem într-o relație? Da. După 4 luni, eu așa țin minte. Ceva, după câteva luni. Eram într-o seară, așa, la o țigară. Ziceam, fumam amândoi și stăteam așa de vorbă și am zis, auzi, Radu, eu cred că noi suntem într-o relație. Cam așa cred că arată o relație. Pentru că petreceam foarte mult timp împreună, ne cunoșteam deja prietenii unul celuilalt și... Da, nu știu, tu ce ai zis? Cred că ar trebui să zicem că suntem într-o relație, când ne comportăm ca și cum am fi într-o relație, petrecem timpul, zicem că suntem, zicem. Hai. Da, pe bune, adică... N-am vrut niciunul, dar dacă să ne ascundem, da. Și era foarte normal și frumos, adică știu că povestea asta pare așa foarte seacă și matematică, dar de fapt, cred că tocmai pentru că nu am pus presiune și știu că noi femeile de multe ori avem chestia asta, să punem presiune și să avem așteptări. Nici așteptări nu avem nimic. Da. Și cred că m-am abținut foarte mult de la asta, pentru că mi-am dat seama Cum, Alexandra? Cum ai reușit? Păi da, tocmai venea de la un cealap. Venea de la un nebun. Adică era o situație nasoală. Și atunci trebuia să găsești... Nu, trebuie să mă abțin eu, că e clar că nu... Deci asta este cumva rețeta. Căutați femei care vin dintr-o relație extrem de nocivă, ca după aia să vă aprecieze pe voi ca și cum sunteți salvatori. Da. Nu. Mergeți la un cabinet de psiho și stați acolo jos la scară și le vedeți cum ești. Dacă nu te spera, vrei numărul meu? Da. Asta e secret. Ideea e că până la urmă, da, cred că asta a fost, știi, acest no pressure ne-a ținut în frâu un pic nebuneala aia de la început și chiar era foarte frumos și a fost și este în continuare foarte frumos, dar începutul ăla a fost foarte romantic, chiar dacă nu sună. După cât timp v-ați mutat împreună? Aveți povești diferite și la asta? Abia așteaptă Alexandra. E foarte serioasă treaba, pentru că Radu este un om altfel. El este pasionat de ceasuri, de timp, de timing și atunci nu s-a pus problema să ne mutăm înainte de a face 2 ani de relație. Pentru că atunci când aveam cam un an jumate, am zis eu, dacă tot stăm unul pe la celălalt și eu eram tot timpul, aveam un job și trebuia să mă trezesc la 5 dimineața, era ceva o nebunie. Și eram tot timpul cu ghiozdanul după mine, cu machiaj, cu știi cum suntem noi femeile și zic, nu mai pot cu chestia asta efectiv, adică te rog, mută-te la mine, nu știu, nu mai pot să mai fac asta. Și zic, nu avem încă 2 ani de relație. Nu pot să cred. Și îmi spune, bune, adică, dar noi ne înțelegem bine, eu n-am zis-o ca și cum să te presezi să facem asta. E o chestie de practică, nu știu. Așa gândea Radu de atunci, da. Și dar care era faza cu 2 ani? Tu, care... Adică de unde au apărut 2 ani? Deci nu erau... Acum, dacă mă gândesc, nu știu de unde au apărut 2 ani, dar mi-e foarte clar că eram foarte convins și nici acum nu sunt foarte departe. Ok. Dar acum contează și vârsta, adică dacă ești cum eram noi 20 și ceva de ani, cred că ai nevoie, încă și dacă acum sunteți într-o relație pe la 20 ceva de ani, cred că 2 ani, 1 an jumate spre 2 de relație, până să vă mutați împreună, e un timp suficient în care să vă cunoașteți, ca după aia să fie șansele mai mici să vă despărțiți repede. Ne mutăm, ne despărțim, iar ne mutăm, ne împăcăm țaca-pac. Da. Și nu mai știu de unde și de ce mi se implementase mie treaba asta cu 2 ani. Nu mai știu, dar țineam foarte mult la ea. Și nu doar la asta. Adică, cumva, la început mi-a fost foarte greu să înțeleg sistemul lui de gândire. Pentru că eu veneam dintr-un haos total, fără niciun fel de calendar, de organizator mental. Adică la mine timpul era așa un concept neinteresant. Dacă e bine, dacă nu, aia e. Da. Dacă nu, e bine. Da. În timp m-am dat după Soarele el, dar... Soarele și apune, e clar pentru toată lumea. Deci după asta se ghida, știi? E soare pe cer, nu e soare pe cer. Da, nu știu dacă aveam chef să mă duc astăzi, spuneam, nu știu, dacă am chef să mă duc undeva, să mă duc până acasă sau să, nu știu, să-mi iau un city break, săptămâna viitoare, să plec undeva, voiam să o fac. El, Doamne ferește, cum să facem așa ceva?
Adică... Pe ce suntem drogați, Doamne, Doamne, ce să iartă. facem? Și... Trăim viața așa la maxim. Apropo de chestia asta cu timing-ul, fetele, pentru că relația noastră era tot devenea serioasă, fetele mă întrebau, oare o să te ceară? Că, mai plecam și noi. Poate te cere acum când plecați în vacanță, poate acum, poate nu știu ce. Te întrebau când erați mutați deja sau până să vă mutați? Cred că și după ce ne mutaserăm. Ah, ok. Și pe nu el mai și la venea discuții inelul, și pe pe împreună. bune. Da, Păi da, da, băi, stai Și așa. apoi... Stai că Ai aveai și- 2 ani până Da. să te muți, da, păi până... Exact. Ai le amesteci și mutat și logodă. Păi ce Da. facem aici? Bă, etape, viață, segmente, părticele. Și m-a cerut în căsătorie când am făcut 3 ani de relație. Doamne! Ca după aceea să aflu că el era pregătit, dar el nu putea să facă pasul ăsta până când nu împlinim 3 ani de relație. Nu pot să Am zis că cred. nu puteam, am zis că mi se Avea o jenă. pare Da. potrivit să cer pe cineva după 3 ani de relație. Ca Potrivit. din nou, mi se pare 3 ani și acum. Dar bine, dacă ai până în 35, dacă ai peste 35, N-ai ce să nu mai mai- sta 3 Te ani. maxim că- 2 luni, dai drumul. Dumnezeule, Un an. Nu Un an. contează. Dacă ai peste... Bă, ăsta este sistemul meu de valori. Nu înseamnă că el este bun. Da. Deci acum dacă ai peste 35 de ani și te cuplezi cu cineva, după la un an poți să ceri. Dar mai devreme nu te Dar grăbi. când te muți, dacă ai peste 35 de ani împreună? 8 luni. 8 luni. Cu el stau eu în casă zilnic. De 10 ani. Pardon, 8 ani. 8 luni, dar poți să stai și un an. Adică 8 luni dacă te grăbești. Așa ai fost dintotdeauna? Cred că da. Da, da. Calculat Cred că așa da. de când și când Nu de erai când mic? mă știu, nu, de prin liceu așa am început. Și ce ți-a declanșat asta? Nu știu, că am căzut. Adică a fost când un eram trigger mic, la un mi-a moment. spart capul aici. Serios, am aici un Așa. semn. E semnul, iertați-mă, e muie. Serios, am 3 spărturi. 2, ăsta e orizontal și una Puteai să verticală. zici un T invers. Mă rog. Un T invers. Sau depinde câte ori în T, ori așa. Așa. Și cred că atunci, când eram mic, Ceva am dat s-a- cu capul într-o bordură, am făcut un de 180 și am căzut în cap. Așa. Și cred că de atunci mi s-a... Măi, el dacă la stand-up oamenii au un anumit timp de stat pe scenă, că sunt mai mulți și atunci să nu se lungească foarte mult show, da? El dacă știe că are 20 sau 21 de minute, el își face materialul de 21 de minute. Adică nu depășești, nu există. Dacă el știe că trebuie să ajungem într-un loc la 4, Așa. noi ajungem de cele mai... Dacă ar fi doar după el, Noi la fără ajungem, 10. așa ar vrea Radu. Așa ar vrea Radu, să ajungem la fără 10, fără un Dar, sfert, nu? real, Nu, fără ce se 10. întâmplă? Real în timp am ajuns să ajungem la fix și 5. După mine, cred că ajungeam la și jumate. Adică știu că nu e bine ca mine, adică eu sunt de acord cu el. Dar, 10 ani de training. Și am ajuns la fără Am 2 zis minute. la Academia de Timp a lui Radu Bocălaia. Da, nu, eu te înțeleg perfect, că și eu sunt în aceeași situație. Cine și e? dânsul Păpui e- Alexandra ta? Da, e mireasă. Ce vrei, mă, să zici? Că nu înțeleg. Că întârzi, Păpu, tot Eu? timpul. Da, Păpu, întârzi, dar nu recunoaște. Dar de ce? Fiți Da. atenți. Băi, stai puțin, stai Deci să noi suntem de Nu, eu 18 ani recunosc. împreună. Din cauza Nu, părului. mulțumesc. Stai să ne Da, înțelegem. păi, Dar de-aia nu vezi că nu mai am păr. De-aia nu mai am păr. De ce? Eu Nu, sunt n-aveai gata. păr, că așa te-am luat. Eu sunt gata, mă așez la ușă și te aștept. Și te Păi, aștept. și te ce fac aștept, eu în și acest te timp? aștept, Și Nu. te aștept. Te Și ce aștept. fac? Te aștept. Lasă-mi la valiera în pace. Și eu ce fac în acest timp? Te machiezi. Nu. Greșit. Strângi, într-adevăr, strânge după noi, copii și așa mai departe. N-am ce să zic. Nu, recunosc. Și după aia tu te plictisești și pleci de la ușă și după Nu, aia și vine la el, nu, ușă. și el îmi zice, e foarte târziu. Dar eu când am fost gata inițial, eu eram în timp. Doar că nu era el gata. După care, așteptându-l pe el, eu m-am apucat să fac faci chestii. treabă, Trece da, timpul. da. Așa. A zis că da, măi. așa e, asta înseamnă. Asta. În mimăcească. Cum e bancul ăla cu Iisus, ăla cu Iuda, în seara asta cineva, în asta cineva mă întâlnea. Exact. Așa, să revenim. Deci eram Da. curioasă dacă așa erai și când erai copil la școală sau... Chiar întârziei la școală? Măi, nu întârziam, nu. Problema e Eu că de fiecare dată nu prea mai am amintiri de când eram copil, așa de pe la liceu în sus. Dar eu nu prea mai am amintiri. Ceva s-a întâmplat cu ele, mi le-am șters, nu știu. Ți-a mi-am dat făcut cineva loc. reboot? Ia, dar eu mi-am făcut loc în hard, știi? Ca să... O fi de la lovitura aia de zi. Serios, da. Posibil. Alexandra, tu cum erai când erai mică? Cealapă. Eu chiar cred că suntem
Suntem, cred că suntem opera părinților noștri. Eu sunt cu maică mea, adică eu haos. Asta e adevărul, n-am ce să fac. Maică mea întotdeauna a întârziat, eu întotdeauna am întârziat la școală, peste tot. Dar, cum să zic, dacă așa am văzut acasă că e ok și viața merge înainte, ce să fac? Acum nu că o judec pe maică mea, că săraca și ea... Sunt școli de gândire diferite. Exact. La școala Blejan de gândire, viața e frumoasă, relaxată, totul e bine. La școala Bucălaie, la fără 10, trebuie să fii în clasă. Dar cred că de asta... Uite că mă întrerup, îmi cer scuze că te deranjez la podcastul meu. Ideea este că nu mă vezi și n-am să nu te întrerup. Ideea este că la noi, în familie, da, noi 3 suntem un pic întârziați. Noi 3? Noi 3, adică eu cu tine și cu Mica. Pentru că Antonia este ceas. Uite, vezi? Ceas. Pentru că seamănă cu mine. Seamănă cu mama ei. Seamănă cu tine. Stai, cu tine n-are nicio șansă să semene, Vlad. Dacă semăna cu tine, erai și tu punctuală. Haideți să poftim? Băi, dar eu caut un băiat care să mă ajute și pe mine aici la mască. Un tehnic, pe partea tehnică, dacă se poate, nu de alta, dar păpul... Dar, sincer, chiar cred că tipul ăsta diferit de a vedea viața nu este unul mai bun și unul mai rău, sub nicio formă. Uite, eu de când sunt mai mult ca Radu, am devenit mult mai... Nu, e mult mai ok că sunt mai organizată, dar sunt mult mai rigidă la lucrurile noi care vin. Pentru că, vezi tu, creierul se obișnuiască să planifice tot. Okay. Eu, în viața mea de dinainte de Radu, totul era neplanificat. Și before Radu and after, da. Și dârâ. Și tot ce venea în viața mea era primit, da, sigur, fără nicio problemă, fără frică, fără din astea, cum am făcut pe la emisiune, știi? Dar în ultima... Deci tot ele de vină, da? Că sunt eu fricoasă. Asta, mulțumesc. Am simțit acolo că poate fi cumva interpretat și am făcut, ok. Dar da, chiar cred că adică, știi că e vorba asta, cum faci ceva, faci tot, știi? Cum faci un lucru, le faci pe toate. Dacă tu tot timpul ești tot timpul organizat, totul la limită, așa, mi se pare că viața ta e super... nu știu, nu încape nimic nou, parcă ești foarte calculat și nimic nu e așa, nu e surprinzător. Lui nu-i plac surprizele, ca să ne înțelegem. Eu nu pot să-i fac surprize omului ăstuia. Și mie mi se pare foarte greu să trăiești așa. Dar voi sunteți ok cu asta, nu? Deci asta zic. Noi suntem aceeași zodie, ca să înțelegeți de ce tot avem astfel de comentarii. Nu e rău, asta zic, da? Dar dacă vă sună acum, dacă vă sună niște prieteni acum, în acest moment și vă spun... Nu. Păi stai, mă, că nu am zis. Dar știu ce vrei să zici. Hai să mergem mâine seară la nu știu unde. Da. Mâine seară. Nu, să vă faceți bagajul mâine dimineață, plecați 2 zile. Doamne ferește! Stai așa. Da. Stai că sunt, deci, da, trebuie să mai zicem ceva. Wait a second. Că cred că în orice relație e bine să se întâmple asta, dar și Radu a luat de la mine, slavă Domnului. Am luat. S-a mai relaxat un pic, că am avut niște discuții la un moment dat de venea să moră, efectiv. Așa este, era să moră. Da, acum, dacă mă întrebai acum câțiva ani, cu siguranță, acum câțiva ani sunt 3 ani, da, cam, da. Nici răspunsul era nu, Doamne ferește, vrei să încrape capul? Vrei să asta se despice în două? Păi eu nu-mi respect programul pe care mi l-am planificat. Tu vrei să cadă pietrele universului? Măi, femeie, ești drogată? Am o poveste despre asta, dacă vrei să vă zic. Da. Tot pe aia cu Crăciunul? Cu anxietatea, da. Care, te-am luat la tremuratul, la volan. Acum aș putea să o fac, doar că nu ne mai permite programul. Dar aș fi... E mai deschis mental. Aș fi deschis mental. Deci nu zice nu din prima. Deci, da, ca idee, acum câțiva ani, înainte de Crăciun, nu mai știu cum mi-am dat este seama... puțin exagerată, nu, deloc, dar are adevăr. Mergeam către mall. Și era... Acum câțiva ani mergeam cu mult către mall. Și zic lui bubule, vrei să plecăm? În traficul din București? Da. Era 22 sau ceva de genul și noi ne planificasem să plecăm pe 23 la țară la el. Și eu am zis, uite, dacă noi, cred că era 2 ziua, și zic, uite, dacă noi mergem acum la mall și facem toate cumpărăturile de cadouri și ce ne mai trebuie, putem să plecăm din seara asta ca să nu mai pierdem mâine. Doamne ferește! Timpul pe drum. Control, alt, delete, error. Da, și în capul meu era că... Alarma orașului. Și în capul meu era că mâine dimineață ne trezim și noi la țară, liniștiți, facem treabă, nu știu ce. Și zic, nu, dar noi am stabilit că mâine. Și zic, știu, dar noi astăzi
efectiv nu avem ce să mai facem în București, nu mai avem o treabă anume. Da, noi am stabilit că mâine, Bubu, ieși din asta cu am stabilit. Da. Deci era la volan și îl vedeam cum era, da, noi am stabilit că mâine. Și zice, se gândește creierul lui, știi ce scuze să mai găsească și zice, taică meu, cred că n-am făcut focul. Adică n-avem unde să dormim, că sigur că e frig în cameră. Păi îl sunăm și face focul, de acum și se încălzește. N-avea timp să încălzească. Nu, n-are timp să se încălzească camera, nu. Și zic, bine, îl sun eu și îl întreb dacă poate... nu știu, lasă-mă măcar să parcăm, să mă gândesc. Ok, am parcat, nu știu ce. Ne-am dus noi până la cumpărături, așa eram într-un magazin și zice eu cred că îl sun pe taică-meu să vedem oare poate să facă focul. Băi, deci voi vă dați seama. Voi își cumpărați cadouri de Crăciun? Da. Bune, în ce mai băgat trebuie să-l sun pe tata să văd cum o rezolvăm pe asta cu focul în sobă. Da, era ceva... Eu l-aș fi sunat de atunci din mașină. Adică... Eu ca Yoda, unde i-a băgat pe părinții mei. Și pleacă de lângă mine, știi, să nu-l aud eu ce discuții are. Și se întoarce după câteva minute. Da, tata a zis că deja a făcut focul de astăzi ca să se încălzească pereții, fiind o cameră nelocuită la țară, nu știu ce. Pentru mâine e ok. Păi și nu știu să mă mai gândesc să plecăm de azi. Era atât de încurcat. Doamne! Am mai trecut vreo jumătate de oră, l-am lăsat. M-am amuzat foarte tare, dar mă și enerva foarte tare. Dar parcă n-am plecat, nu? Ba da. Am plecat? Și am mai făcut cumpărături, nu l-am presat sub nicio formă. Am ajuns acasă cu cumpărăturile și zice... Bine, hai să ne organizăm dacă tu zici că putem să facem bagaj. Nu cred. Eu nu mai plecam deloc. Nici a doua zi nu mai plecam. Nu mai plecam deloc. Deci, vrei să schimbăm? Deci, cel mai tare urăsc să mi se schimbe programul. Dar eu nu l-am presat nu cu pot. nimic. Da. Mulțumesc, vezi că mă înțelege. Asta e lumea voastră, foarte stif. Da, dar odată cu timpul devenim și noi din niște stânci niște oameni mai moi și mai mari. Niște diamanti. Da. Fix. Deci tot sistemul lui de calcul, totul a se Dar ți-a plăcut matematica când erai mic? Nu mi-a plăcut matematica. Ei, așa pare. Dar pare. Nu, probabil din... cred că mi s-a dezvoltat foarte mult în adolescență anxietatea asta de a controla totul, frica asta de lucruri în general și în momentul în care tu le controlezi, crezi că merg într-o direcție bună și că nu ți se poate întâmpla nimic rău. Dar știi că cei mai nefericiți oameni sunt oamenii care nu ajung la în punctul în care să spună ok, dacă nu pot să controlez, atunci nu mă interesează. Da? Iată, greu. Da, eu sunt total de acord că acest control exagerat vine dintr-o frică foarte mare. Fair enough. De care trebuie să scapi. Da. Sau nu total, adică eu cred că totul trebuie cu măsură. Sau asta pe care vi l-am dat este un exemplu din foarte multe, din 10, adică și cred Sute mii. Nu, chiar au fost 10. Da, nu mi le mai aduc aminte pe toate, dar pentru că n-au fost. N-avem timp să facem un podcast despre asta, Bubu. Mai am exemple care în cap. Bine. Ai grijă. Dar eu zic că el chiar în timp s-a mai relaxat în privința asta, știi? Văd. Și acum știți cum făcea ea cu banii? Stai că acum zic eu. Da, știi cum făcea Alexandra cu banii și cu finanțele, evident, pe care eu le aveam calculate? Ei intra salariu și zicea, mi-a intrat salariu, mi-a intrat 100 de lei salariu. Păi nu era 100 de lei, da. Așa, nici mai mult, cu mult mai mult nu era. 150, da, am zis că nu. Așa. Și se apuca să cheltuie. Paia, am comandat asta, mi-a luat și zic, băi, și tu cât ți-a mai rămas din salariu? 20 de lei. Nu mai am. Păi tu cu 20 de lei te-ai gândit cum trăiești următoarele 25 de zile? Da, văd eu. Și dar niciodată n-am făcut, Doamne ferește, tâmpenii sau... Mai nu știu, așa... Deci nu recomand. Nu e, asta e ce mai... Nu. Dar la vârsta aia eu asta făceam, așa, nu și eram deloc organizată. Da, acum sunt mult mai organizată. Ești chipzuită? Urmat școala București. Reisen Sichten, suche Sahne Früchten. Am învățat... din sac!
Mamă, deci mă surzești după podcastul ăsta. Am învățat să fac și economii, deci efectiv. După ce regulă? Concept care pentru mine nu a existat niciodată până să-l cunosc pe el. Deci da. Ceaușescu. Mai nu, dar vezi, învățăm unii de la alții până la urmă. Așa ne dezvoltăm și așa evoluăm. Și devenim mai buni. Eu vreau să vă întreb, de unde e pasiunea voastră pentru actorie? Cum ați ajuns la actorie? Cum ai ajuns tu? Eu. Nașa mea a fost actrița Luminița Gheorghiu. Mama m-a luat cu emoții pentru că n-am mai vorbit de mult despre nașa. Actrița Luminița Gheorghiu a fost nașa mea de botez și cumva familia mea, părinții tatălui meu, erau verișori cu nașul, cu soțul ei. Și toată copilăria cumva am crescut admirând-o și când veneam prin București am mai mers pe la spectacole pe la ea și Doamne, era divin. Deci a fost o actriță de excepție. Îți amintești prima piesă de teatru pe care ai văzut-o? Nu mai știu cum se numea, dar era la Bulandra. Ea era actriță la Bulandra și țin minte pentru că eram destul de mică, știu exact cum arăta aranjamentul, mă rog, scena, cum era făcută, cum era decorul și unde stăteam eu și tot. Deci, mi s-a părut fascinant. Și cumva niciodată nu m-am gândit să mă fac actriță și cred că până prin clasa a 11-a am fost aproape sigură că o să mă fac designer vestimentar. Da. Ok. Nu m-am așteptat. Dar, nu știu, cred că între a 11-a nu știu să spun ce mi-a format de clicul ăsta. Cred că mi-am dat seama că nu știu să desenez. Exagerezi, Bubu. Și am zis, nu cred că trebuie să fac asta. Și gândul m-a dus instant la asta. Am vorbit cu nașa și a zis, păi, nu știu, hai până la mine să vedem dacă ai talent, dacă te descurci, dacă... Și am mers, țin minte și acum, la ei acasă și mi-a zis ea să pregătesc niște poezii, nu mai știu, o fabulă. Și m-am dus așa super emoționată, că îți dai seama. Și am zis eu acolo ce știam și s-a uitat, pe nașul îl chema Cornel și s-a uitat așa la nașul și zice, Cornele, avem o problemă. E talentată. Și pentru că cumva ea mi-a tot zis, măi, e greu, n-are sens, adică nu e o direcție prea ușoară, nu te gândi că e atât de fascinant, pentru că eu am muncit foarte mult pentru ce mă vezi tu că fac acum. Și eu nu, că eu vreau, tu știi, la vârsta aia noi avem, și e foarte bine că avem drive-ul ăsta de a face, de a simți că putem să mutăm munții din loc și lasă că o să mă lupt cu tot ce pot și așa, eu venind de la țară, îți dai seama, da, cumva nu avem repere. Ești de la țară? Aceasta este o glumă din acea categorie. Din categoria amândoi suntem de la țară, ca să fie în cazul în care cineva nu s-a prins până acum. Da, dacă nu-l cunoșteam, îți dai seama, da. Și cumva de atunci a început fascinația asta și cred că mi se părea și super challenging să reușesc să fac asta în ciuda provocărilor care mi se păreau absolut incredibile și a fost atât de drăguță că m-a susținut foarte mult și mi-a făcut cunoștință cu profesoara ei de actorie, cu doamna Ileana Cârstea Simion, care este de fapt și profă de dicție, super talentat, super cunoscută în România, nu talentat, e un reper de dicție în România, care o să-i mulțumesc etern pentru tot ce m-a învățat. Și în toată clasa a 12-a am venit în fiecare vineri, deci în fiecare săptămână, în fiecare vineri veneam la București să fac pregătire cu doamna Ileana și duminică mă întorceam acasă și îmi făceam temele pentru școală, mă pregăteam pentru bac și așa mai departe. Și făceam pregătire, dar săraca doamna Ileana m-a luat de la minus mult, pentru că nu pot să, adică... Când era mică vorbea așa. Nu. Ar trebui multe de niște. Și iată cum a... De la țară că... Leșin. Asta vorbeam la fel până când mă duc la facultate. Nu e vorba de asta. Vreau să zic că noi, în Turnul Măgurele, nici la cinema, nu știu, n-am fost pentru că nu se... cinema-ul nu mai funcționa, n-am fost la teatru. Nu se spună numai pe bune. Numai tâmpenii vrea să spună, evident.
Ce mai vrei să spui? Nimic, așa. Deci așa te-ai apucat. Și am lucrat anul ăla foarte, foarte mult. Dar știu că oricum, chiar și la privat, oricum admiterea era grea. Da, adică aveai mult de... Nu era nicio diferență. Pentru că eu am vrut să dau la regie, la Hyperion, gândindu-mă că poate... Măi, oprește-te! Pentru că eu aveam foarte multe concerte în perioada aceea. Asta îmi doream să fac. Îmi doream să fac regie, nu-mi doream nimic altceva. Și știam, eram convinsă că nu pot să învăț pentru un EATC, când n-aveam cum. M-am și trezit așa în clasa 12, zic, aș vrea să... Bine, cine să înveți atâta? Și n-aveam nicio șansă. Și am zis, mă duc la Hyperion. Când am văzut câte am de făcut înainte, hai că am dat la psihologie, e ok, a fost totul în regulă. Da, sunt și aceiași, erau aceiași profesori, mă rog, acum nu e. Profa mea de la Spiru, doamna Adriana Piteșteanu, i-a fost, a lucrat toată viața la un ATC, adică asta era cumva side job. Exact, de la pensie, venită ca să lucreze cu noi, cumva, și am învățat niște lucruri extraordinare de la ea și chiar făceam școală, noi de luni până duminică eram în școală, de dimineața până la ultimul metrou, adică nu se compară, nu. Ce ți-a plăcut cel mai mult în facultate? Dar te-am afin de la tară că... Nu știu, cred că, ne înțelegeam cu toții foarte bine, făceam foarte, foarte multe lucruri. Am învățat multe în facultate și am învățat multe în facultate și de la profesorii noștri, dar și datorită faptului că ne-au dat libertatea să experimentăm, să facem proiecte, pe lângă faptul că noi lucram la Teatru Masca din anul întâi și aveam spectacole, făcusem și noi o trupă de teatru de improvizație, încă de atunci, ceea ce acum oamenii știu, trupa Obligo, dar la început eram și fete și băieți și era așa mai mult experimental. Da, am fost colegă cu Trâmbițașu și cu mai mulți. Agentul nostru imobiliar. al tuturor al României. Exact. Și mai aveam și eu încă o trupă de teatru de mișcare. Făceam foarte multe lucruri, eram tot timpul împreună. Și chestia asta, nu știu, faptul că ne înțelegeam atât de bine și eram un nucleu care lucra constant, asta ne-a făcut să învățăm foarte multe și noi ne distram tot timpul, pentru că eram pe la festivaluri împreună, eram peste tot împreună, o gașcă foarte tare. Faină. Da, foarte frumos a fost. Mi se pare că este esențial și în liceu, dar și în facultate să ai o gașcă care să te ajute să evoluezi într-o direcție bună, nu în altele. Da. Radu? Eu? Povestea mea acum. Da. Hai să vezi ce te întrerup eu pe tine acum de fiecare dată. Poți să zici nu știu glume astea. De unde a pornit pasiunea pentru actorii? Adică nu știam până între 11 ce să fac cu viața mea. A venit mama și mi-a zis că trebuie să mă fac inginer. Neavând altă soluție în viață, nu puteam să o contrazic că aș fi vrut să mă fac altceva. A zis că da, mă fac inginer. Am fost în vara dintre 11 și a 12 la unchiul meu, fratele mamei, care era inginer. Am făcut pregătire în fiecare dimineață, în fiecare zi am făcut pregătire, aveam program. Ca să intri la Politehnică? Da, și eu și vărul meu, respectiv fiul unchiul meu, da. Deci toată vara, 3 luni sau 2 luni? Sau 2 luni am făcut, am mai avut și puține vacanțe, am făcut pregătire la informatică de dimineață, ne trezeam de la 10 la 2 aveam teorie și de la 3 la 7 aveam practică în fiecare zi. Mamă, ce vară mișto! Uite, Seca, cum mi s-a aprins beculețul. Întrebai de unde a devenit atât de stif. Acolo. Păi da, unchiul tău așa era, frate, ca la școală îi ținea pe bune. Și asta am făcut toată vara, a fost groaznic, nu ne plăcea deloc. Horror, ceva înfiorător. Învățam doar obligat pentru că dacă rezolvam diverse circuite, dimineața fiind partea teoretică, încercam să memorăm ca proști, dar nu intra nimic, pentru că dacă nu-ți place, n-ai cum să ții minte ceva. Normal. Doar că ne chinuiam pentru că după masa, de la 3 la 7, aveam partea practică. Partea practică care consta în diverse circuite pe care ni le lăsau unchiul meu, dar majoritatea aveau diverse defecte. Ca de exemplu, el cu un bisturiu foarte, foarte subțire și ascuțit tăia undeva un circuit, astfel încât tu să nu-l vezi. Și cu diverse device-uri de măsurători, tu trebuia să-ți dai seama. Și dacă noi ne dădeam seama care este băua, da, super, râdeam, mamă, mamă, ce distracție! Vai, și plăcându-ne foarte mult. Aveam spume la gură de nervi, că uram ce facem.
Și abia așteptam să plecăm, să coborâm undeva la câteva blocuri de distanță, să fumăm, că asta făceam. Fumam și beam cola de nervi, că învățăm electronică neplăcându-ne. Dar zicând v-a promis că vă lasă să plecați. Și asta. Da. Și noi dacă, mă rog, pe ziua respectivă rezolvam circuitul, aveam 20 sau 30 de lei win. Deci le dădea premiu. Da, ne dădea bani. Păi era altfel... singura variantă ca să încercăm să învățăm ceva. Nu puteam. Nu. Și odată ne-a și tras clapă. Unchiul meu, ca să înțelegeți ca tipar de om, un inginer stif, care n-a băut niciodată, n-a fumat niciodată, un soi de Einstein, așa, cu părul cealiu, cu o vestuță pe el. Se uită la podcast. Păi o să se uite, dai seama. Unchiurelul un om foarte bun, dar... Atât de treabă și foarte amuzant pentru cei din jur, da. Drept. Ok. Așa. Și i-am cerut la un moment dat, în vara aia, a venit momentul în care a trebuit să ne facem curaj să cerem 2 zile libere. Mama! Dai seama. Dar de ce? Pentru că era ziua lui Fisu, adică lui vorul meu, care, adică, și asta, sau 2 sau 3 zile și ne-am dus cu 2 săptămâni înainte, cu cerere, adică la domnul director, îți dai seama, nu poți să-ți iei așa concediu, da? Și să vedem dacă ni se aprobă concediu, am zis că 3 zile și a zis că ne-am dus dimineața cu cerința și a zis că până seara ne dă răspunsul. Și seara a zis că ok, facem în felul următor. În joia, înainte să plecați, o să vă dau un test. Dacă vă dau un treceți... test și dacă tu, Dragoș Fisu, iei peste 8 și tu peste 7, eu fiind mai mic, puteam să fiu mai prost, îmi permiteam. Și oricum era copilul lui. Da, era căcat. Vă las să plecați. Dacă nu. Mamă, și la 2 săptămâni de seama am învățat cât am putut, tocit, că trebuia să plecăm. Era vacanța noastră, era golul nostru. Și a venit joia, ne-a dat testul, gândește-te la o sufragerie. Era o sfragerie așa, el s-a pus într-o parte, cea la măsuță, făcea la circuitele lui și vorul meu într-o parte și eu în altă parte, cumva la distanță, să nu copiem. Da. Mamă, bă, cu transpirații, cu toți, tu dai seama că era în joc. Nu pot să-mi imaginez. Era un joc 2 zile de băute, nu era ziua lui, plecam să ne destrăbălăm. Și am învățat, mamă, și am stat acolo, cred că o oră jumate, 2 testul. Greu, mult! Horror! După aia am dus la domn profesor, la domnul rector să verifice și a venit cu lucrările și am luat peste. Bravo. Dar oricum foarte puțin. Da, dar... Și pe aia noi bucurăm și plecăm și zic, mâine dimineață plecăm. Și unul zice, unde? Păi, la ziua lui Dragoș, că plecăm la Herculane ne duceam. Sau nu mai știu, la Băile George, habar, la ceva. Plecăm la Herculane. Pe cum să plecați? Nu cred. E glumă, unchiule. Nu plecați niciunde. Păi cum zic, de ce am dat testul? De ce am vorbit? Am zis și eu așa cum să plecați, că avem de învățat. Vai, zic, nu. Și s-a certat atunci, dragul, s-a certat cu el, mă rog, au avut niște discuții și într-un final ne-a lăsat, dar supărat. A zis că măcar de-am fi luat 9 și 10. Păi te-ai răzgândit acum. Și în aceeași vară te-ai hotărât să... În aceeași vară, nu. După atât de dur a fost da. unchiurelul. După aia mai venea unchiul din când în când dimineața la noi în cameră. Noi cei drept, fumam și beam când apucam, că așa era adolescența. Dar avea dimineți în care noi cu o seară înainte nici nu băuserăm, nici nu fumaserăm, adică erau dimineți normale și venea să ne trezească, că ne trezeam noi și trânteau și așa, hai, trezirea! Ce putea butoaie la voi aici în cameră! Și noi eram de unde, că n-am băut! Mi-a zis mie într-o dimineață, am trecut, eram la facultate, am trecut prin spatele lui și a zis, ia stai așa, bucălaie. Zic, ce? Miroasea tutun aici. Dimineața la 7, zic, băi, unchiule, nu, deci m-am spălat aseară, hainele schimbate, blugii, am mai portat odată, dar n-are de unde. Și mi-a zis, înseamnă că spute sufletul. Vai, nu cred! Că el urăște fumătorii din tot sufletul, da. Ok, am înțeles, de aici era. Și după aia, deci după o vară minunată pe care am petrecut-o învățând electronică, după aia, după ce am intrat între a 12-a, am un frate mai mare cu 3 ani jumate care a văzut că nu-mi place, evident, ce urmează să vreau să fac și m-a luat deoparte și a zis, bă, tu vrei să faci treaba asta? Și a zis că nu și m-a întrebat ce vreau să fac și mi-am adus aminte că între a 4-a l-am jucat eu pe domnul Goie într-o observare. Da. Și fiul, și Mica l-a jucat-o, dar nu pe domnul Goie, el era conductorul. Și povestitor, foarte mult i-a plăcut. Ce tare! Pe care l-am face, schița, pardon. Și
mi-am adus aminte că mi-a plăcut cu domnul Goie și am zis că vreau să dau la teatru. Și atunci fratele meu mai mare, că eu nu aveam curaj, a mers cu mine acasă, s-a certat el cu mama pentru mine. Să mă duc eu. Mama, adică soacră mea, scorpioancă. Doamne! Tu îți dai seama că eu îi schimbam planurile lui mama? Doamne! Planuri făcute În capul lui mama a dinainte fost... să se nască. Marle și... Hai de mine. Și mama a fost supărată foc și fair enough, total de acord. Și așa practic fratele meu m-a convins și m-a ajutat să o iau pe drumul ăsta, că după mine cine știe unde ajungeam acum. Adică făceam Politehnica cu aici în gât așa. Cu scârbă. Da, vai de mine, nu vreau să mă imaginez. Nu vreau să mă imaginez. El n-a fost angajat, ba da, ai fost angajat o zi sau cât, în toată viața lui, cu contract de muncă. Da? Deci el niciodată nu s-a putut conforma unor norme de lucru sau de, nu știu, angajare din astea clasice. Da. Adică nu cred că ar fi rezistat să facă nici măcar facultate. Și la stand-up? Cum... Păi la stand-up, după facultate, după aia am venit în București, am vrut să dau la master, au aflat ăștia că ești din Craiova, nu le-a E păsat. foarte tare! Dar zic că e ca în filme, cum ți s-a întâmplat să rămâi în București. Mie mi se pare ca în filme situația aia. Oricum stăteam la o mătușă de ale mele. Păi nu, când ai venit tu... când ai făcut impro, scuză, m-am încurcat poveștile, scuze. Vezi? Vezi? Scuze, zi acolo. Și făceam, după aia am rămas în București, am făcut improvizație și la clubul... Am fost hostesă și sunetist. Ai fost hostesă? 2 ani am fost hostesă. Nu cred. Da, bravo, sau 2 ani jumate, ceva de genul. Așa. Am fost hostesă la clubul de comedie, unde au făcut prima dată în formula de 3 Bordea, Badea și Micuțu. Ok. Și acolo îi făceau stand-up vinerea și sâmbătă și joia. Eu intrasem într-o trupă de improvizație care făceam acolo, cu Varză, cu Ghenu al Lorei, cu Sabin, cu Iana, făceam acolo. Și când nu făceam impro, eram hostesă și sunetist în ghilimele, înseamnă că dădeam drumul la o piesă. La prima piesă, da, intro. Da, la băieți, la stand-up. Și eu așa... De-ți amintești prima ta experiență... Cu stand-up-ul? Da. Da, a fost cu Varză. Noi când făceam impro, fiind foarte ocupat, că aveam un spectacol pe săptămână, la Joia, unde am făcut între 1,5 milion de lei suma maximă și minim a mai trebuit noi să punem 60 de lei fiecare ca să plătim sunetistul, că în fine. Că mai trebuia cineva. Pianistul, da, era pianistul. Okay. Aveam pianist invitat care să ne susțină coloana sonoră și nu ne permiteam să nu-i dăm bani omului. Și normal. Pentru că într-o seară au venit 7 plătitori la bordel undeva în centru vechi și restul au fost noi invitați și oameni băgați gratis de pe stradă, că dacă tot ne-am adunat, așa trebuia să-l plătim pe om. Și de unde am plăcut? Nu de unde? La primul show. Așa, și când n-aveam ce face, petreceam mult timp cu Varză și Varză mai făcea spectacole de stand-up prin țară. Și la un moment dat m-a sunat dimineața că pleacă la Fălticeni. Nu, la Tulcea, la Fălticeni după aia. A zis că pleacă la Tulcea dacă mă duc cu el la care spectacol de stand-up. Și eu să că merg cu tine, oricum n-am ce face. Și m-am urcat în mașină și mi-a zis, vezi că în seara asta urci și tu. Eu aveam niște glume pregătite vreodată cândva să intru, să urc, dar nu planificasem nimic. Și zic, nu urc. Și a zis, ba da, vezi că de seara la Tulcea, la restaurant. Era un restaurant de ăsta dubios. După ce că m-ai anunțat de dimineață că plecăm din oraș, adică prea multe schimbări. Da, vezi că de seară descrie 5 minute. Și 5 minute? 5 minute, ceea ce este enorm. E foarte mult pentru un începător. Enorm! 5 minute. Nu știu, întreb, că nu știu. Deci dacă, pentru prima dată când urci la stand-up pe scenă, dacă... Oricum, 5 minute o să ți se pară o eternitate. Dar dacă reușești să ai legate 3 minute care să-și aibă sens și să-și și râdă cineva în alea 3 minute, e aur. Pentru prima dată, e aur. Bine, eu abia am aflat că se scriu glumele pentru stand-up. Despre ce vorbim? Abia aflat. Abia când am cunoscut-o pe Maria, hai măi, că mie mi se părea că e așa, adică... Nimpoanie. Adică te naști și faci asta, sau nu știu. Da, nu știu. N-aveam termen de comparație, habar n-aveam cum funcționează lucrurile și mi se pare că e așa. Și nu înțelegeam când mi-a zis Maria că trebuie să scriu material nou. Ce material? Pentru ce trebuie material nou? Păi nu le făceam. Da, nu știam. E foarte multă matematică în spatele comediei. În fine, și mi-a zis să urc și am ajuns acolo, urc în ghilimele, pentru că nu era scenă în restaurantul.
Între mese. Erau 15, fix între mese, între 15-20 de mese, cineva a scos masa asta aici, a pus un reflector de grădină de la de pitici și a zis asta e scena. Și eu nu mai țin minte, știu că după ce am coborât, că așa e termenul, eu nu mai țin aminte ce s-a întâmplat, pentru că intră panica și adrenalina și am intrat v-ați gândit vreodată în numele meu Bucălaie, oare de la ce mine? Intri într-o vrie din asta și adrenalina și nu mai țin minte. Și mi-a zis Varză că a fost super bine. Ceea ce eu neștiind, mi-a dat super încredere. Și a doua oară când m-a luat Varză cu el, săptămâna următoare cum a venit, zice Varză. Asta era la Fălticeni? Nu, asta a fost mai rău. Zice Varză, am prins un deal la Berăria H. Oh! Bombă! Berăria H, da, dar de la restaurant Turcia. 25 de oameni. Să treci la Berăria H, care este o hală imensă cu sute de oameni. Bine, cam mii, dar în seara au fost sute de oameni. Am crezut că mă spânzuri când am fost la Berăria H. Pentru că nu era nimeni atent la mine. Oricum oamenii nu veniseră pentru stand-up și oricum cei care erau acolo n-aveau de unde să mă știe și la un moment dat a urcat cineva pe scenă, panicat, care cred că vorbea sau făcea ceva. Că am intrat acolo și erau și cum sunt copiii la servare. M-am luat toată panica când am văzut ce se întâmplă acolo. Care-i faza cum v-am călaie? De ce am așa? Groaznic, n-am avut niciun soi de feedback, pentru că este foarte important feedback-ul ăsta, dar a fost ceva, am vrut să mă spânzuri de acolo. Ceva rău. Am zis că nu mai fac asta niciodată. Mai ai emoții și în ziua de azi? Am și ziua, da. Mai mici, de exemplu, la Full, unde e clubul nostru de casă la The Full, Calea Victoriei 118, și mai mari în țară, în locuri necunoscute, dar emoții sunt mereu, în diverse cantități, intensități, dar mereu. N-ai cum. Pentru că tu nu știi ce feedback primești. Uite, și la club, de exemplu, sunt multe seri, le zicem noi seri proaste, în care nu să zicem că vin mai mulți oameni din sală cu probleme sau nedeschiși la comedie sau sunt mulți oameni care se lasă greu, sunt mai ales în București, sunt oamenii sunt pe sistemul fă-mă să râd, să te văd. E ca o provocare. Da. Ești în stare tu să mă faci să râd? În țară, în provincie, unde oamenii sunt mult mai dornici, sunt la modul hey, mă bucur să-l văd pe cutare. În București, pentru că au acces foarte des și la foarte multe activități. În București poți să alegi să faci orice altceva. Ia, Giulia, că ți-am dat 62 de lei, fă-mă să râd. Exact. Ridică-mă să dansez. Eu am venit la concertul tău. Dar vreau să mă convingi. Așa e. Fix așa e în București. Greu. Da, și sunt serii foarte grele și în București. Deși tu încerci, dai totul. Materialele îi le spui Alexandria ca suprimă? I le-am spus o bună perioadă, mulți ani de zile, de câțiva ani nu le mai spun la nimeni. Păi și E mai bine. E foarte greu. Îți dai seama, sună foarte diferit o glumă pe care mi-o zice mie acasă în bucătărie față de cum sună pe scenă și față de cum sună cu și tot. Și în capul meu, știi? Și cum mă raportez eu la ea. Și de multe ori glumele la care, de exemplu, chiar dacă eu nu am râs acasă sau am zis că nu știu, e ceva dubios la gluma asta, s-a întâmplat ca pe scenă, spunându-le și împachetându-le în felul lui, oamenii să aibă o reacție extraordinară și mie mi se pare gluma lui pe scenă atunci mult mai amuzantă. Și de asta cumva nici eu nu puteam să mă... Adică n-ai cum. Că le zicea, dar tu nu râzi, dar îmi pare rău, nu știu cum, că e instinctiv. La unele mă crispez sau nu vreau să râd sau nici o glumă gândeam... sau majoritatea glumelor a comedianților pe care tu sau cei care se uită îi apreciază, spusă la masă, nu funcționează. Pentru că tu îți dezvolți un mecanism de creare a glumelor pe care să-l prezinți unei mase de oameni care reacționează complet diferit. Un public nu e ca un individ și atunci trebuie să mă raportezi, să construiesc, să pun cuvintele altfel. Mamă, și e foarte complicat. Îmi părea mult mai ușor. Și mie până să-l cunosc pe el la fel. Eu trebuie să mă asigur că premisa pe care eu o construiesc sau pe care vreau să o zic, sau atunci când construiesc o glumă, să mă gândesc că majoritatea oamenilor au toate datele pe care le am și eu. În cazul în care ei n-au toate datele, eu trebuie să le dau lor toate datele. Și trebuie să le dau astfel încât să înțeleagă, astfel încât să nu-i plictisesc, să nu pleacă foarte mult. Între datele astea importante ca să ajung la panciul final, la gluma mare, trebuie să mai bag glumițe mici, că nu pot să vorbesc 3 minute până să le zic că de fapt m-am împiedicat și am dat cu nasul de scară. Trebuie să nu-i pierd. Am înțeles. Mamă, greu. Topica e foarte importantă, da. Păi de obicei, la majoritatea comedianților durează, nu știu, între
3 săptămâni și 2-3 luni până când un material ajunge la o maturitate. Pentru că tu nu poți să-l dezvolți decât pe scenă. Nu ai unde altundeva. Și nici, eu de asta nu mai zic premisele nici Alexandrei, nici colegilor mei, pentru că sunt convins că nu pot să le transmit ce am eu în cap și mă pot demoraliza și mie îmi părea film. rău că îl demoralizez, pentru că normal nu era vina mea, funny, total de acord. Nu era funny pe moment, da. Mamă, complicat. It is. Dar chiar mi se pare foarte complicat. Acum joci și în filmul Mentorii. Da. Apropo, dar chiar ce chestie. Da. Asta este intima. Deci... Filmul Mentorii încă este în cinema, mergeți la cinema. Exact. Iar soțul meu a rămas cu personajul tău din tot filmul, da, multe zile. Deci el a vorbit ca tine, a reacționat ca tine. Deci ai vorbit. Ai vorbit așa. Vreau să ascultați, mi-a plăcut foarte mult personajul tău, foarte mult. Mă regăsesc în el, Mulțumesc, fratele lui Robi. Vlăduțu, o să zic dacă... A mai crescut Robicoinul la... Eu sunt Vlăduțu, A căzut Robicoinul, acum fac Cum a fost experiența asta? A fost... Am tot zis și senzațională și... Mă rog, zic cum vrei. O să zic că sunt foarte norocos că am făcut parte și că fac parte din proiectul ăsta, pentru că a fost un proiect plin de oameni profesioniști și știu că toată lumea zice treaba asta și știu că ești obișnuit să zici, dar cred că am făcut parte din una, să nu zic cea mai profi, una dintre cele mai profi echipe de producție de film de la noi din ultimii 20 de ani. Ce tare. Și a fost în același timp și o provocare și o plăcere. O provocare pentru că personajul pe care îl fac eu, Robi, are multe caracteristici. Unele pe care le-a vrut neapărat Adrian Tapciuc, regizorul, și cu care evident am fost de acord. Am mai pus și eu pe deasupra acum ar fi aparatul dentar, un aparat dentar adevărat pe care mi l-am pus la ideea mea, la inițiativa mea, ca să semăn cu mai mulți influenceri financiari de la noi din țară, pentru că majoritatea sunt adolescenți și nu știu ce fac. Asta e plăcerea lui vinovată, să-i urmărească. Da. Așa că rolul s-a nimerit la fix. Și nu știu, a fost fain de tot, fain. Și am și râs, am și fost profi, am și lucrat, am și cunoscut pe, nu știu, pe toată lumea, pe Dorian, pe doamna Lori, pe care o știam de mult, pe Adrian, pe Edi, pe Crețu, foarte fain tot. Și de ce ai renunțat la frizura ta din film? Vreau să știu. Foarte bine ți-a stat cu Era bucle. foarte sexy, nu? Foarte... Deci foarte bine. Nu vorbesc serios. Și la care are pe mijloc? Serios? Tu vorbești serios? Da. Dar mie mi-a plăcut cu părul creț. Păi așa. Și îmi place cu părul creț. Nu așa. Exact. Nu așa, cu părul creț. Măi, el are părul creț, dar și îl stilizează în felul ăla. Eu l-am mai creț decât acum, de exemplu, dacă asta arată și eu dau cu feionul. Mine îndrept cu feionul, că așa se zice la Târgu Jiu. Dar și mie, să știi, ai dreptate, și mie îmi place cum uite mai mult cu părul creț. Da, dar e greu de făcut așa, eu mi-am și ars că zilnic atâtea zile. Ondula cu ondulatorul, dar eu ți-am mai zis, dacă s-ar usca cu difuzorul, știi, iar sta așa. Trebuie să stau capul difuzorul așa. Zici, un minut cât își... Da, groaznic, nu știu, pe bune. Eu, foarte... Ce mai urmează din punct de vedere cinematografic? Și tu, Alexandra, ce se întâmplă cu actoria în acest moment în viața ta? Dar le luăm pe rând. Hai! Zi tu, că tu erai la rând. Da. Să continui, ce urmează? Păi, în primul rând, eu sper să meargă oamenii la cinema. Ți-am zis, după cum știți, încă rulează Mentorii. Și a fost numărul 1 în box office în primele... Noi când tragem acum suntem după a doua săptămână, după 2 săptămâni de numărul 1 în box office. Eu preconizez că o să fie și a treia. Eu și a patra. În a patra mergem noi, oricum, să mai vedem o dată. Da, deci o să fie. Deci o să fie. Sunt 2 bilete în plus. Uite că și așa nu știai cu cine să te duci, cu Giulia. Momentan ne concentrăm pe asta. Nu știm ce se mai întâmplă. Eu cred că atunci când se vor mai relaxa lucrurile din punct de vedere... Mi sper că cam totul s-a pus așa puțin pe pauză din treaba cu politica.
Așa este. Ne găsim un președinte și după aia se vor relua și producțiile. Să sperăm. Poate ne mai stabilizăm cu toți așa emoțional, Acum parcă mi se toți pare că suntem toată lumea- încordați. Da. Și pare că nimic oricum nu merge. Și ne ducem Da. către o oprire de genul pandemiei, cum a fost așa. Dar eu sper să se termine cum Super zice, optimiști Trump. noi în podcastul ăsta. Stați să știți, suntem ok. Așa, Alexandra. Da, eu din pandemie, deci de 5 ani am descoperit pasiunea asta pentru lumânări și m-am concentrat foarte mult asupra ei, încât acum a devenit business-ul pe care îl fac full-time, să zic așa, și nu m-am mai implicat în niciun proiect artistic și totul a venit așa, s-a relaxat treptat, să zicem, din partea asta a actoriei. Ok. Dar acum a început să mi se facă dor, pentru că eu de fel eram, că nici nu mai pot să mai spun sunt, eram o persoană foarte sociabilă, foarte, nu știu, dornică să mă întâlnesc cu oameni, să fac activități din asta cu echipe. Și eu am avut proiecte în care am filmat filme, reclame, nu știu, seriale, tot felul de lucruri. Și acum mi s-a făcut dor, pentru că stând într-un atelier singură toată ziua, nu poți, se schimbă tot, știi? Normal. Și oricum e și foarte, e o muncă extrem de migăloasă. Da, ce faci da, tu? da, Adică tot e- mie Floricică cu Floricica, sfântă macaroană. mi se pare foarte greu. Și că o relaxează. Da, adică, da, vezi tu, fiecare are... Păsărica lui. Mă ajută chestia asta, dar într-adevăr acum a devenit puțin copleșitor, în primul rând pentru că fac asta de prea mult timp singură, știi? Dar cred că urmează să mă mai relaxez un pic în momentul în care o să ne mutăm, o să reușesc să am un angajat și să mă mai relaxez eu și să mă mai concentrez și pentru că am nevoie de latura artistică în direcția asta a actoriei. Adică simt nevoia să mă reîntorc la ceva din zona asta. Dar încă nu știu ce și nici nu știu de unde să o apuc, pentru că m-am oprit de tot. Sunt absolut convinsă că o să vină și momentul Cum te oprești, așa te apuci, aia să fie problema. Da, exact. Cel mai probabil, da. E ca mersul pe bicicletă. Nu este adevărată vorba asta. E ca Ba mersul da. pe bicicletă. Fii atentă, dacă ai mers pe bicicletă până la 7 ani Ba da, și după ba da, aia să te-ai știi că oprit e, da. și rei de la 25. Nu știu. Eu am, e testată la mine. Da? Da, Nu, da. eu dacă nu cânt un an de zile, nu. Ai impresia. A, bine. Nu, dar De îmi la trebuie cântat câteva e luni de altceva. pregătire. Adică să pot să mă adun. Serios. Da, așa Să e te la mine. pregătești să ce? Să cânt. Să cânte mai, dar la puțin la E un vocea instrument care trebuie, trebuie exersat antrenat un pic, în fiecare antrenat, zi. da. Ori eu dacă nu-l antrenez, decât din când în când pe acasă cu prietenii. Constantine! Exact ce vorbeam înainte. Da. Vreau să vă întreb, deși n-a fost o experiență lungă, proiectul Power Couple, cu ce ați rămas de acolo? Păi, în primul rând, uite, cu niște relații foarte frumoase de prietenie, cred că ăsta e cel mai mare câștig pe care îl avem. Și 300 de euro. Era acolo, nu puteam. Gata, băbu, continuă? Și pe lângă întâlnirea cu voi toți, cred că chiar și astea câteva experiențe pe care le-am avut, adică nu cred, sunt sigură că sunt cele mai intense activități sau experiențe cuplu, da. din viața noastră, da. Adică chiar este extraordinar show-ul ăsta din punctul ăsta de vedere și mie doar îmi pare rău că nu am apucat să ne bucurăm mai mult și de mai multe experiențe, știi? Cred că... Asta e regretul tuturor care pleacă la început. Și după cum știi, toată lumea se ferește de asta. Nu cumva să plecăm primii. Că, na. Da, nici mai spre final. Scuze. Depinde cum. Da, vreau să vă întreb dacă a fost ceva ce ați descoperit la voi altfel după... Eu nu pot să... Nu. Adică, da, nu, Nimic? Nu, unul despre Da. altul sau despre sine? Sau așa. Eu despre mine, eu m-am văzut de acasă și ți-am zis, nu mi-a plăcut de mine. Adică... Ce ai de cred gând că- să faci ceva în... Da, am și început să fac ceva. Să șteargă filmările de pe hal. Și de pe Antena Play și M-a de întrebat peste unde tot. este sediul serverelor Antena 1 și am dat locația vineri seara pe 27 Păi nu mai martie. spune ca să și am succes. Scuze, pe 26 martie. Vineri. Da, deci cred că am o problemă. În primul rând mă plâng mai mult decât este cazul, știi că spuneam. Deci cu asta vreau să... Adică la asta lucrez acum și mi-am dat seama că exact lucrul pe care Radu mi l-a spus
timp de 10 ani de zile, că mă plâng foarte tare și mi se părea că el nu se plânge niciodată, ca să ne înțelegem, și fiind așa două extreme, mi se părea că el exagerează, dar acum văzându-mă pe mine și având și imaginea, da, okay, am înțeles cum mă văd ceilalți. Chestia e că la mine în cap, cum să zic, eu nu mă opresc niciodată și niciodată în viața mea nu m-am oprit și am avut foarte multe momente când simțeam că nu mai pot și nu am avut o viață ușoară. Dar cred că ăsta este un defect, chiar ar spune foarte mare pe care l-am, că verbalizez și din păcate îmi pun singură piedici spunând cât îmi e de greu, știi? Și asta nu mi-a plăcut deloc și cred că și voi m-ați văzut așa din prima și cumva sunt emotional și așa, dar cred că toți acolo eram stresați, dar cred că verbalizând atât de mult pe negativ mi-am pus singură piedici. Dar știi? poate a fost doar un moment în care tu trebuia să conștientizezi lucrul ăsta despre tine, ca să poți să faci ceva în privința lui. lui. Da, clar, asta zic. Deci eu despre mine asta am descoperit. Despre Radu, nu știu, știam că, adică nu știu, eu... Și am aflat că stau prea cocoșat la interviuri. Da. Uite și acum să știi. Păi uite, acum am să aminte, dar nu pot să stau așa. N-am vrut să zic, ca să nu-ți mai atrag atenția. Dar uite, dacă stau, așa ar trebui să stau. Ei, nu chiar așa, că acum exagerezi. Așa? Păi, nu știu, da, uite așa. E spre înalt, uite. Că păi nu, de ce? A făcut Vlad săracul. Păi și ar trebui să stau. Așa, asta, deci toate interviurile așa au fost. Și eu eram cu un cap mai mare decât el. Da. Nu, a fost foarte frumos. Iar despre altul, cred că în cuplu cumva, nu știu, eu eram sigură că suntem puternici, dar acum ni s-a și demonstrat că suntem puternici împreună. Bubu și Buba, căci așa ați fost botezați. Da. Să știți că pentru noi, deși tardiv, unul dintre regretele legate de această emisiune este faptul că nu am reușit să stăm mai mult împreună și să ne cunoaștem mai bine. Nu ne cunoșteam nici dinainte prea bine și atunci așa a fost să fie. Dar până la urmă e o experiență care oricum o să ne lege toată viața. Da, că normal. Cel puțin următorii 2 de ani. Până la următorul sezon, când se vor duce alții să jupă dinții prin mal. Păi dar pe fiecare îi leagă acel sezon din care au făcut parte. Știi, fiecare. Dar și pentru noi un regret, dar eu nu cred că ești dintr-o emisiune de genul ăsta fără niciun regret. Eu nu cred că există nici câștigătorul, nu cred că nu are un regret, că, nu știu, poate a zis ceva ce nu i-a convenit sau la fel s-a văzut într-o postură ciudată. Așa că, da, asta e. Mie mi se pare foarte tare că ați avut curaj să mergeți, că ați avut curaj să vă frângeți sau măcar să stați față în față cu frica și să vedeți exact cum stă treaba și că au putut să vă vadă oamenii împreună. Un pic cei drept, dar cred că și picul ăla a contat foarte mult pentru... Un pic. Acum trebuie să mergeți la Asia Express și să stați până la final. Hai că vedem. Uite, vezi, asta e, știi, ți-e teamă să nu ți se întâmple din nou la fel, că tu ai văzut, noi acolo am ieșit dintr-o tâmpenie, dintr-o secundă de neatenție, care, nu știu, putea să-i se întâmple oricui. Așa este. Și m-am gândit că nu e necorect, dar ce e corect? Era corect, de exemplu, că voi erați la timp, cu cel mai lung timp, dar la voi era corect că a venit furtuna? Nu, știi? normal dar că nu. la Diana și Radu era corect că vântul i-a zburat. Adică nimic nu-i corect. Până la urmă ce e corect în viață? Da. Și de asta zic, cred că pe mine m-a frustrat fix că nu a ținut de nimeni. Adică noi am ajuns în postura aia în care așa s-a întâmplat să fim votați și să ieșim. Dar... Păi tocmai de asta trebuie să mergeți la Asia Express, ca să faceți... Păi și acolo se poate întâmpla la fel. Nu mai zice asta, că am mai zis și eu că mergem la Power Cup și facem treaba pe care n-am făcut-o în America Express, dar uite că n-a ținut de noi și până la urmă nu s-a terminat așa cum ne-am gândit noi poate de acasă. Dar lasă, eu cred că toate lucrurile astea se întâmplă exact atunci când trebuie să se întâmple. Cred că dacă nu ni s-au întâmplat anumite lucruri pe care poate ni le-am dorit, înseamnă că nu trebuia. Înseamnă că nu trebuia și că nu eram pregătiți să le primim. Exact, da. Când o să fim pregătiți pe la 60 de ani. Da. Poate. Pupule, ne-au sunat de la Asia Express.
care de acum, de fapt, este mai mult Coreea Express. Coreea de Nord. Da. Mergem! Jinx! Da. Coreea Express. Da. Vreau să vă mulțumesc tare mult că ați venit astăzi. Și noi îți Și mulțumim. că ne-am văzut. Îmi doresc foarte mult să nu mai stau niciodată de... Că și eu stau la fel de greșit. Toți. Da? Deci e ok. Măcar să terminăm drept, să Măcar, facem un da. thumbnail. Da. Simpatic. Și mă bucur că ne-am văzut și abia aștept să ne revedem și fără treabă, deși acest podcast al meu este întotdeauna un pretext ca să mă văd cu oamenii care îmi sunt dragi. Ca să știți, dacă nu știați asta până acum, eu așa chem invitații la podcast pentru că nu i-am văzut de mult și oricum vreau să stau cu ei. noi la toate întâlnirile, la toate evenimentele, când venim noi, Așa. voi plecați. Deci trebuia cumva să se întâmple și suprapunerea asta de program. Cum era? Să venim noi aici să plece ea de la propriul podcast. Nu știu, descurcați-vă! Da, descurcați-vă, ce și voi ceva acolo. Eu lăsam la uite butonul ăsta, play, dați, faceți și voi. Vă mulțumim că ne-ați chemat și că noi mulțumim tare ne-am mult. simțit foarte bine. Și să rămâneți cu același good vibe cu care v-am cunoscut. Radu strică partea tehnică a podcastului, dar este ok. Vă mai așteptăm pe la noi și Mai venim. Mulțumim foarte mult. sperăm că v-ați simțit bine și Foarte bine. cam atâta. Haide că n-a fost așa de greu. Nu uitați să dați like, share and subscribe și vă mulțumim tare mult că ne-ați urmărit și în episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Ce să mai... Hai, v-am pupat. Bye, bye!